E ziua în care vreau să fiu doar un oarecare, să dăruiesc la întâmplare, să văd doar fețe zâmbitoare în jurul meu. E ziua în care vreau să fiu doar un oarecare, să văd doar fețe zâmbitoare. Likey. Fetele de acolo, zici că e colegul meu din clasă, Cornel. Seamănă cu voi, chiar dacă e Teo 10, așa face el. În fine, dacă te uiți la acest video, te rog, apasă pe butonul ăla roșu subscribe și te rog, dă un like, pentru că îmi doresc să ajung minim 50 de abonați, pentru că am colegi în clasă cu 100 de abonați.